să începem emisiunea de astăzi, anume cu ce s-a întâmplat aseară în casa unuia dintre cel mai iubit și respectat om din Moldova. Eugen Doga, în fiecare iarnă, de ziua lui Eminescu, își deschide larg ușile, pregătește cele mai frumoase bucate și își așteaptă oaspeții. Cine au intrat și ce moment feieric a fost la pianul maestrului, vedeți chiar în aceste clipe. Faci feierii din alte tabe flori, sunt incențiar, ne-ai potești neșetat. Casa maestrului Eugen Doga aseară a devenit neîncăpătoare pentru toți cei care apreciază creația lui Mihai Eminescu. Muzică, recitaluri și cu mulți copii. Așa au fost omagiați cei 170 de ani de la nașterea luceafărului poeziei românești. Lumea Eminescu este extraordinar. Este o imensitate. Nu este întâmplător că a apărut la el luceafărul. Nu întâmplător a apărut la el floarea albastră. Chiar la bunile începuturi, la 16 ani, să vorbească el de lucruri care... Din închipuit, el a rămas actual până acum. De mai bine de 5 ani, maestrul organizează asemenea serate în onoarea marelui poet. Muzica și lucra lui adună lumea. Vine lumea cu zâmbet, lumea cu dispoziție bună. Lucrează foarte, foarte mult și toată programa este făcută cu dânsul. Mie îmi place foarte mult ce face maestrul Doga și că nu obosește să ne adune în fiecare an pe 15 ianuarie aici la el acasă, în salonul Eugen Doga. Este, știu, o inițiativă care inspiră și, cel mai important, ne adună, ne face să nu uităm numele celui mai mare poet român din toate timpurile. Desigur, cei mai așteptați la eveniment sunt copiii. Eu am așteptat copiii, fiindcă copiii sunt cei care ne vor mini și ne vor... repara greșalile noastre. Cu acest copii sprijiniți și mai ales la timp sprijiniți, ajutați și îndreptați. Eu trăiesc cu Eminescu și am scris chiar și o melodie dedicată versurilor de revedere. Este o zi foarte importantă pentru că Amelia Pisar se cânte acest vals personal maestrului. Ea l-a învățat la școala muzicală și a dorit foarte mult să cânte personal compozitorului. Am avut sentimente de mândrie față de mine și... Și sunt foarte bucuroasă că am aflat unde trăiește Eugen Doga. Trebuie să păstrăm în memoria noastră numele lui Mihai Eminescu, cel puțin asta încearcă să ne transmită maestrul Doga. Lucru ce pare să-i reușească de minune cu astfel de inițiative.